Treci stăpân aici. Trece, bă? Nu mă crede. Treci stăpân, grești cu dânsul, îi spui și te înțelegi și el dacă spune, băi. Îl luăm pe ăla, pe Coля, că Coля are, nu știe la germană, să dogovorească el. Da, Ai venit, te-ai pus și bună ziua. Dai bătaie în bună ziua. dar am văzut la Popușoi tot se prinde. Da. La Popușoi, da? Dar ce fel de cârlic trebuie să ai? Deci ala doi noi? Sau depinde și de... Depinde și pește este. Aha. Înțelegi? Eu am văzut în râu se prinde cu deși ala doi noi, cârlic, cu peștișor, vectel. Așa la da, dar este pește mare. Socoate aici și crezi că el are pește mitel în iazul sa. Deci Deci el nu are pește mitel. Bordohan trece, bă. Dar cum? La nimeni unul după 3-4 kg a putut să Da, da. cărciocul în navă. Pe o Asta săptămână, unde joc, brrrr. o săptămână ai și mâncat.